Salutare băieți și fete și bine ați găsit pe acest canal Stales Gamer. Și aici alături de Ionuț. Salut! Și ne-am să susținem jucăm Free Fire. Dar după o să dace și el tot Free Fire, dar el trebuie să-și instaleze pe telefon. Și după o să se joace și el cu mine. Asta este contul meu. Și nu... Și voi o să fiți uimiți. Cred că ați mai văzut skin-ul ăsta la mulți oameni din România, dar mie îmi place. Stați un pic să scoatem aceștia. Așa. Nu mai da. M. De ce mi-a dat coaie hainele jos? Așa, am 2000 de bonus, îmi convine. Dar nu cred că nu merge net, nu cred. Ce ai, mă, netule? Stați un pic, aici o să luăm niște gemuri. Fre. Ia să vezi. Uite, eu ți apăs aici. Pe aia, da, uite. Câte gemuri sunt? 7, 10. Și noi am avut 10. Deci aici o să dăm la niște spinuri. Stați un pic la event. Ca aici. Dacă eu o să-mi câștig și eu ceva aici, ar fi blana. Ioane. Da. Și, din păcate, Galina Free Fire al lui... Eu nu știu ce are de nu se descarcă, dar o să-i descărcăm și lui altceva. Survival. Squad, scuze, critical. O să-ți place? Și pe 3. După asta cred că o să-l instalez și eu și o să mă joc și eu. E alt Free Fire. Doamne, să-i se descarce. Și măcar ăsta. Dar tot se învârte acolo. A, bă, coaie, vreau să dau niște spinuri aici. Nu, că mai bine dau pe X. Nici Critical Strike nu-i merge pe bune, bă, coaie. Dar ce ai făcut, mă, la telefon de nu-ți merge? Habar n-am. Nu mai ai memorie? Știi că a fost la Știu, da. Nu știu ce dracu are. Dacă o să-i descarc Bed Wars. Dacă nici ăsta nu-i merge. Și băieți și fete, astăzi cred că o să ne jucăm și GTA San Andreas. Pe laptop. Îmi scos și măsură laptopul, te rog. Și mi pe acolo, pe masă. Unde e? Da, faci acolo, cu reține și dă și meșerșelul de acolo. Unde e? Ușor, mă, nu mai sări! Nu sări. Bun, băieți și fete, am revenit înapoi. Uitați aici, cred că o să dăm niște spinuri la 25. Eu dau un spin, el un spin. Poate luăm și noi ceva șmecher. Hai, doamne, stai. Dă, Ione. Apasă. Acum nu mai apăsa. Hai, ceva. Pe Laura, bine! Mamă, încă 5 gemuri, mai trebuia și mai dădeam un spin. Hai, bă, că măcar îl lua și pe Laura. Bună. Dar mi se pare că pe Laura o aveam. Sau nu aveam? Nu aveam. Bă, și aveam și skin. Mamă, ce șmecherie. Îi dăm aici la upgrade-uri. Dacă mai aveam așa, la paia la ăla. Încă o dată mai întâi. Mamă, ce șmecherie. Laura îmi place. Bate aici. Încă 5 gemuri. Așa, și uitați aici skin. Îți place, mă? Asta ne-am cumpărat. Și uitați, eu dacă dau aici. Bam aici.
Aici mi se pare. De unde luam noi chestiile astea un pic? Acum nu mai știu unde. Stați 2 secunde. Trebuie să-mi pun asta aici în sus, în colț. Dădeam aici. Ba nu, aici. Am greșit iarăși. Aici. Luăm ăștia. Dădeam la misiuni. Uitați, am și ăștia de 8. Dar la Elite Pace. Dacă mai aveam 500 de gemuri, subscribe. Luam ăștia. Dați-mi, uitați, luam și aceștia. Ia să vedem. Poate o să băgăm iarăși bani. Dar să mă uit de ceva. Ar fi maker și ăștia. 259 de gemuri. Nu ar merita. Da. Uitați, dacă fac, să zicem aici 140, pot să deblochez și jos. Eu am 107, mai trebuie încă. Hai, mă, ne jucăm. Eu am un meci. Tu știi unde să sărim? Băgăm pe rank. Ha? Cine mă lasă pe rank? Bă, what the fuck? Hai că o să revenim de jos. Bun, băieți, am revenit. Sunt pe al doilea loc. Cred că nu sunt aceștia buni, dar... Corona. Dacă ne-a băgat și aici. Dar nu este păran. Big Strip. Trebuia să sară acum încolo, bă, dar năros sunt. Cine vrea să sară aici, sus pe turn, aici este cel mai bine. Te bați și pe Ionuț. Da. Știți? Aici asta e tot meciul. Cum am bounty dacă eu am vrut să-i... Ăla, eu am vrut să-i bounty. Ei bine, stăm pe aici, lăsăm să mai moară oameni. Dacă eu acum sar acolo în mijloc, o să rămân cu 10 la viață. Mă crezi, Ionuț? Da, te cred. Că am sărit și eu într-un meci cu tine. Dacă eu o să revenim mai încolo. Ok? Și da, ui, fraților, uitați, am sărit ca prostul singur. Și nu uitați, am 10 la viață. Și am sărit din greșeală. Deci, cum am sărit, mă, mâncați Ioane? Nu mă întreba. Îmi sări mâna. Ce prost, ce prost. Un glonț! Bă, dacă de ce sărim ăsta fără? Hai, gata, acum atâta ceva. Pe mălul ăla din spate, trasă și lasă ăla. Cam atât ce a fost cu acest videoclip, dar oricum n-a fost maker.